În comuna Hârseni se lucrează intens la fondul funciar. Pe 2021 au fost atrași pe programul de sectorizare 160.000 de lei. Anul acesta, edilii au mai solicitat din nou 160.000 de lei. La ora actuală în lucru sunt 7 planuri parcelare și se dorește ca până în 2023, poate chiar în 2022, în satul Sebeș să se ajungă la un proces de punere în posesie de 90%. Se lucrează de asemenea și în satele Copăcel, Mărgineni și Hârseni. Din păcate, 52 de procese au deschis cetățenii comunei pentru neacordarea titlurilor de proprietate. Avem multe procese în care în fiecare săptămână convoc Comisia de Fond Funciar ca să rezolvăm sentințele, să nu mai plătim. Se plătește foarte mulți bani pe sentințe. Practic oamenii dau în judecată primăria pentru că nu reușesc să intre în posesie. Corect. Acum vrem să stingem aceste conflicte. De comun acord chemăm cetățeanul, întrebăm ce probleme are și încercăm să le rezolvăm. Am rezolvat până acum vreo 15 procese și urmează să îi chemăm pe toți ca să putem să rezolvăm, să închidem procesele. Se plătesc foarte mulți bani din bugetul local, susține edilul, iar cu acești bani se mai pot contracta încă 2-3 firme de topometrie pentru a putea avansa mai repede cu lucrările.